Viața fără bebeluș. Cât e de bine. Mica bea cafeluța. Viața cu bebeluș. Dar tu mănânci. Grisă. Așa, tu ap, mama cafea. Stai. Să-mi beau și eu în liniște cafeaua. Înapoi, Mela, înapoi. Hai să ne jucăm aici. Iată aici să ne jucăm. Mela, Bugu, nu-i voie. Hai jos, poftim. Hai, joapte-i. Hai cu mama. Iată, așa e cu bebe. Hai, vină încoa. Dragul, stai. Piscina Melaniei. Adu-o tu. Bine. Dar costumul de baie, l-ai luat? Mă duc să-l aduc. Lasă piscina jos. Ah, da. Gata. Dar tu apă de băut ai luat? Nu. Mă duc eu. Lasă piscina jos. Aha. Azi e rândul tău să stai cu fata. Stai! Azi e rândul tău! Eu ieri am stat. Hei! Vine-a mea la mine. Iuhuu! Viața fără bebeluș. Ce romantic! Ce apus de soare! Admirăm apusul. Mila, stă câteva minute singură, cum minte? Mie mi se pare sau ea plânge? Poftim, Mila. Joacă aici. Așa asta. Ia. Asta da apus. Hai atunci, să admirăm între ei. Am tot timpul din lume să mă plim. Să văd ceva frumos de încălțat. Rochițe. Wow, înghețată. Pot să mă plim cât vreau. Radu e cu băieții, iar eu probez. Așa, ce trebuie să iau? Da, tricou, șlap, jucării pentru Mela și încă ce? Pentru Mela. Trebuie repede. Repede că mă așteaptă. Sper să nu plângă fetița. Nu este mărimea ei. O, pentru Mela gentuță. Și așa. Lasă, altă dată cumpăr. Să-mi cumpăr pălărie. Oh, mă așteaptă Mila.